kg. Comănescu Silviu, batalion 7. Cu Apostu Sergiu, batalion 2. Genunchi pe genunchi! Fără grabă, fără grabă! Atât, așa, așa! Fără grabă! Fără grabă! Hai că plagea! Genunchi! Hai ca place! Genunchi! Bravo că place! Bravo! O ploaie de pâmpă! Ridică mâini! Hai, bune! Așa! Ia! Ia! Hai ca place! Pe el! Genunchi, mă, genunchi!